sigură că vrei să știi tot. Da, vreau să știu tot. Absolut tot. Am nevoie să aud tot. Și nu mă menaja că am trecut prin multe. Uite, n-a fost vorba de o aventură de o noapte. Eu și Andrei chiar avem o relație. Mi-a povestit despre voi, despre tine. Și am crezut că o să fie vorba numai de o noapte, dar că te iubește. Dar pe parcurs lucrurile s-au schimbat. Și-a dat seama că nu o să te câștigi înapoi și a decis să-și vadă de viața lui. Așa cum faci și tu, cu Liviu. Știu de Susai. Andrei nu mi-ascunde nimic. O ezitare. Nu ne-a afectat relația. Am iertat. Știi cum văd eu lucrurile, Ioana? Vezi tu de viața ta, pentru că Andrei își vede foarte bine de viața lui. Mersi. Ce cauți aici? Vreau să-mi spui în față că nu mă mai iubești. Nu te mai iubesc. Te urăsc. Și atunci, Susai, ce s-a întâmplat? Ce a însemnat? O greșeală. A doua greșeală. M-ai făcut să greșesc de 2 ori. Ca proasta. Bă, da, ție nu ți-e un pic de rușine? Ești un nimic. Un nimic. Am aflat de tine și de Tina. Hai. Nu zici nimic? Nu negi? Nu mai asculti nimic? Tot ce pot să zic e că Tina nu a însemnat nimic pentru mine. Da, nu a însemnat nimic pentru tine. Nu a însemnat nimic pentru mine. Știi ce? Deja mi-e scârbă. Hai, ieși afară. Ieși afară. Nu ies. Te rog foarte mult să ieși afară. Nu ies. Ieși afară. Nu ies până nu înțelegi. Deci, în momentul ăsta ieși afară. Ioana. Deci, în momentul ăsta ieși afară. Ioana, nu ies până ia nu mă mâna de pe asculți. mine. Ia Trebuie mâna. să lămurim asta, înțelegi? Ioana, Nu vreau, Ioana, nu ascultă-mă vreau să când te... îți spun. Nu vreau. Ioana, noi avem o poveste foarte frumoasă de dragoste în spate, da? Vrei să dai cu piciorul? Tu i-ai dat cu piciorul. Uită odată tu. tot ce s-a întâmplat. Da, am greșit. Odată, de 2, de câte ori vrei tu. Da, te iubesc, da? Și ce am făcut cu tine a fost pentru că m-am speriat și pentru că am crezut că tu nu o să mai dai niciodată o șansă. Înțelegi? Și asta nu m-a făcut decât să înțeleg că te iubesc și că nu vreau pe nimeni altcineva și că nici nu o să găsesc vreodată pe altcineva dacă vreau. Înțelegi? Te iubesc pe tine, numai pe tine. Poți să înțelegi asta? În momentul ăsta, ieși afară. Ieși afară. Nu vreau să te mai văd în viața mea. Ieși afară. Ieși afară. Acum ieși afară. Ieși. Nu vreau. Nu vreau. Băi, Ești rău. Ești rău. Ești rău. Rău. Gata! Repede, mâna, repede! Dai! Ultimul strop. Gata, s-a terminat. Ești rău. Tot eu sunt rău. După ce m-am chinuit o jumătate de oră să storc porcăriuța aia. Și acum, pe bune, ce crezi, că dacă te dai cu cremuță o să fii mai frumoasă? Asta credeți voi, băieții? Nu? Dar pe bune, aveți cremă pentru ochi, pentru față, pentru mâini, pentru spate, pentru anti-cearcăne, anti-rid, Și nu le-ai enumerat pe toate. Vezi? Deci sunt o grămadă.
E greu să fii fată. Bă, e greu să fii fată. Nu. Poți să-ți spun fălcuță? De ce? Nu. Uite. Ia fă un pic. Nu, lasă-mă, nu. Și acum pe bune. O să mor fără cosmetice sau ce? Deci nu vreau să mă uit în oglindă în seara asta când o să mă culc nedemachiată și mâine dimineață când o să mă trezesc machiată. Stai liniștită, nici oglinda mea nu vrea să se sperie. Poftim? Ce? E că am zis că ești frumoasă. Vezi cum casezi. Am zis Și că de ești data asta rău. Am zis că ești frumoasă. Pleacă de aici. Sunt urâtă. Se sparge. Se sparge oglinda. Ești frumoasă. Gata. Cum sunt? Ești frumoasă. Băi, Ești frumoasă. Băi, vrei să stric pe Dima? Dima! nu te ajută nici. Dima, ajută-mă! Băi, Tănțicu, înțelege și tu situația, au acte, să știi, dosarul e beton. Niște hoți. Leagă-mă! Eu, să știi, încerc să-ți fac rost de o locuință socială, dar, înțelegi, nu te mai lua cu ei în gură așa tot timpul. Na, Vasile, tu nu înțelegi. Asta e casa mea, eu nu mă mișc de aici. Să-mi curgă pieile pe mine de înfometare, eu nu mă mișc de aici, e casa mea! Bre, dacă nu rezolvi nici, spune mie că încercăm noi. Mă, nu încercați să vă faceți voi singuri dreptate. Păi cine încearcă, bre? Eu l-am pe fratele meu, e casa lui, e ca și casa mea, îi dau 2-3 băieți și eu merg mai departe. Da. Mă, nu fiți copii, mă, nu fiți copii. Băi, na, Vasile, să fie clar, eu nu mă mișc de aici. Orice ar fi, nu mă mișc. Aici e casa mea, aici cu amintirile mele, așa cum a fost viața mea, bună, rea. Băi, ce faci? Nu plecă din casă! Nu plecă din casă! Cristi e stabil, dar nu și-a revenit. Are nevoie de mult somn. Sara, dacă vrei să îl ajuți, trebuie să ne spui tot ce ați luat, tot ce ați făcut. Și cine mai ia din prietenii voștri. Nu vă dați seama ce porcărie, ce o travă băgați în voi. Dacă nu vă găsea Bubu, Cristi murea. A terminat odată cu ancheta asta, că nu i-am făcut nimic, nu i-am dat, nu l-am forțat, nu l-am omorât, n-am omorât pe nimeni, da? Vrem să te ajutăm! Vreau mâncare! Vreau de machiant. Auze, go! Dar tu ai auzit ciopurile că s-a spart oglinda pentru că m-am uitat eu în ea. Hai, uite-te la mine. Hai că știi că ești frumoasă. Mi-e rușine, lasă-mă. N-are de ce să-ți fie rușine. Mie îmi place oricum de tine. Hai, uite-te la mine. Hai, frate, nu râde. Vreau de machiant. Stai. Ia, așa. Ai, păi mișto de E mine. ochi de panda, e ochi de panda. Nu vreau de machiant. Și eu vreau mâncare. Deci, ce facem? Hai, mâncam glumit. Ești o frumoasă. Dar tot vreau de machiant. E fiță. Bine, o să mergem la magazin și o să luăm și mâncare și de machiant. V-ați trezit, mă? Nu. Ah, bine, că v-am și eu ceva de mâncare, dar dacă dorm... Nu! Adică nu ne-am trezit, mă, ce? Doamne, ferește, vină! Hai, ce fac, mă, Dima, prietenul meu? O, Doamne, ce ai de mâncare? Dima! Nu e așa că are Monica niște dischete de machiante? Păi nu știu, dar cu siguranță are tampoane. Hai, frate, pe bune, nici măcar nu știți ce sale. Mă duc la ea. Așa. Doar 15 minute și e gata.